Uitați-vă ce ulei curge din el, ăsta e de gaz, da? Oh, auziți? Ia uzi cum face. Mi-a lipit șervețelul. Am pândit găinile de dimineață, le-am bătut puțin cu nuiaua peste codiță și ia ca ce-au scos. Am făcut și ouăle roșii, vi le arăt, dar cu o singură condiție, dacă nu râdeți de mine. Pentru cine se gândea că e foarte ieftin de locuit la rulotă, nu e chiar așa. Ea că mai apar situații în care trebuie să mai înlocuiești o piesă, trebuie să mai cumperi ceva, pe lângă cele care sunt opționale. Cum ar fi acest regulator de gaz care s-a defectat și acum vreo 2 nopți făcea în așa fel încât fluctua flacăra la aragaz, inclusiv la încălzitor. Am făcut un research pe internet și am ajuns la concluzia că regulatorul ar fi de vină. Așa se numește în engleză. Acum în română noi îi spuneam ceas de butelie. Nu știu, haideți să vă arăt cum arată. Este un model mai nou de la Truma, 30 de megabar presiune. Așa că ce trebuie să fac? Să deconectez gazul, să dau jos regulatorul vechi care, apropo, pare destul de vechișor, de ceva ani de zile. Îl dau pe ăla jos, îl montez pe ăsta, fac iarăși verificarea să văd să nu fie vreo scurgere de gaz și efectiv probez din nou gazul să văd dacă s-a remediat problema. Acestea fiind spuse, să trecem la treabă. Practic ăsta este regulatorul vechi pe care trebuie să-l demontez și să îl înlocuiesc cu acesta, care este nou și sper eu să funcționeze fără niciun fel de probleme. Și haideți să vă arăt și ce curge din el. Ia uite ce curge din el. Uite-te cât ulei curge din el. Ăsta nu are voie să fie aici, uleiul ăsta. Deci se vede cam în ce stadiu se află. Și o să încerc să focalizez și aici. Sita asta cât de îmbâxită e și se vede cam cât de vechi. Pare să fie destul de vechi. Uitați-vă ce ulei curge din el. Ăsta e de gaz, da? Uitați-vă ce e aici. Deci da, cred că ăsta este problema pentru care aveam fluctuațiile alea de gaz. O să-l schimb și o să fac imediat test. Sper să funcționeze totul cum trebuie. De cum arată sita la ăsta, vechi și cum trebuie să arate normal o sită prin care trece gazul. Au venit și băieții ăștia de colectează gunoiul aici în campsite. Da, cam asta e. Ia să-l montez. Gata, l-am instalat pe cel nou. Cam așa arată, nou-nouț. Gazul e deschis. Mergem înăuntru să facem o probă. Să vedem la aragaz și la încălzire dacă funcționează. Ia să vedem. Deci, se aude gaz. Perfect. Cum făcea acum câteva nopți, făcea așa, fluctua flacăra, nu știu, cei care vă pricepeți. Eu am bănuit că ar fi acesta, regulatorul, dar poate am mai ști pe net că dacă scade temperatura gazului în butelie, se poate întâmpla asta iarăși. Vă rog să-mi scrieți în comentarii cei care vă pricepeți. Dar uitați, am schimbat regulatorul, ceasul acela și se pare că totul a revenit la normal. Chestia e că s-a întâmplat doar de câteva ori, iar apoi în ziua următoare funcționa normal, dar am zis din motive de siguranță, am zis că cel mai bine ar fi și cel mai indicat ar fi să-l schimb cu totul și asta am și făcut. Acum știți ce urmează, nu? Că v-ați obișnuit deja cu mine și cu buteliile și cu gazul.
să le fac baie cu apă și săpun, să văd dacă nu sunt scurgeri. Metoda tradițională, n-am reușit să cumpăr spray din ăla de gaz, așa că niște apă cu săpun, cu spumă, de jur împrejur, să văd dacă e vreo scurgere. M-am uitat cu atenție de jur împrejur, atât la conexiunea de sus, cât și la cea de jos. Absolut nicio bulă. Nicio bulă de gaz. Nicio bulă care să-și modifice dimensiunea. Asta înseamnă că avem o conexiune etanșă. Este totul etanș. Happy. Am rezolvat cu gazul. Ia să vedem dacă mai este ceva la curent, că tare am o presimțire că s-au cam dus banii. Ia să verificăm cât mai am pe cartelă. Se aude un țiuit. Un ticăit așa, asta înseamnă că s-au dus. Ia să vedem cât mai am. Mai am 2 lire 75. Face și ticăitul ăsta, low remaining credit, please top up. 2 lire 75. Vine Alex cu cardul, varianta salvatoare. JAP. Și am mai băgat 30 și 5 și am 37,75. 37,75 am credit. Da, am cheltuit 30 de lire în 2 săptămâni la curent. Dar am avut nopți în care am ținut căldura pe curent pornită, nu-mi cumpărasem încă butelia de gaz, deci a fost mai costisitor. Acum am așteptări ca acest credit să mă țină cel puțin vreo 3, dacă nu 4 săptămâni, acești 30 de lire. Bun, am schimbat regulatorul la gaz, am făcut top-up la curent. Vedem ce mai e de meșterii pe aici pe lângă rulotă. Continuăm seria reparațiilor la rulotă. O altă problemă este aprinderea. Acest mecanism de aici, pe care l-am schimbat și anul trecut. Practic este, știți, cuarțul ăla de la brichetă care dă scânteia de se aprinde gazul, exact același rol are și chestia asta. Când apăs și învârt ar trebui să se aprindă. Cuarțul să dea acea scânteie. Ia că a dat-o de data asta. Chiar de data asta când filmez a dat și scânteia și s-a aprins. Da, de data asta s-a aprins, exact când filmez pentru probă. Dar ia să mai încerc o dată. Am închis. Apăs, învârt. Nu dă scânteie. Se vede, da? Am apăsat și am învârtit. Încă o dată. Abia a dat o scânteie. Deci, practic, ori e bateria, pot fi două cauze. Ori bateriile astea duse de aici, bateria asta dusă de aici, voi încerca mai întâi să schimb bateria. Hai să schimbăm bateria și să facem o probă să vedem dacă s-a remediat. Dacă nu, înseamnă că e ăsta. Dar abia l-am cumpărat, ăsta e nou, l-am schimbat anul trecut. Așa că sper să fie bateria de vină. Am găsit vreo 4 baterii. Hai să încercăm pe asta Kodak mai întâi și să facem probă. Am pus-o, ia. Oh, auziți? Ia uzi cum face. Am rezolvat. Deci practic era bateria descărcată. Am scăpat să mai cumpăr iarăși unul de asta. Deja am dat 70 de lire pe ăla de gaz. Da. Deci practic bateria descărcată. Am schimbat bateria și s-a rezolvat cuarțul la încălzire. Punem la loc și facem probă. Ok. Am montat șmecheria. Ia să focalizăm noi aici. Frumos. Deci învârt
o singură dată, apăs și învârt ea. S-a aprins la secundă, efectiv. Gata, am rezolvat și chestia asta. Cam asta e viața la rulotă, ca să fiu sincer cu voi. Una caldă, una rece. Până acum v-am prezentat numai reci, ia să vă arăt și una caldă. Și ca să fie treaba, având în vedere că tot se apropie sărbătorile de Paște acum și să fie treaba frumoasă aici la rulotă și confortabil, mi-am cumpărat și un televizor de la Argos. Un LG de 32 de inch, pentru că ăsta a fost spațiul de care am dispus. Între timp mi-am schimbat și cartela de la 3, m-am mutat pe abonament și într-adevăr am depășit viteza aceea de 20 și 25 de megabits pe secundă, astfel încât acum îmi merge și mie Netflix-ul, YouTube-ul și toate alea merg brici, adică chiar merg ca lumea și sunt foarte, foarte mulțumit pe chestia asta. Da, am și televizor, am cumpărat un suport, l-am găsit cu greu, dar l-am găsit până la urmă pe Amazon, ca să pot să agăț de aici de deasupra, fără să trebuiască să dau găuri pe știu eu unde și să pun suportul. Asta iarăși aduce un grad de confort, ca în orice casă de altfel. Stai seara în pat, uiți tu la un film, te relaxezi puțin sau te uiți la Alexandru Păscăloaie pe YouTube, pe la ce vloguri mai pune și mai postează. Până văd eu ce se mai întâmplă pe aici pe la rulotă, niște piept de pui cu sparanghe, direct la air fryer. Programul de chicken, direct 190 de grade, 20 de minute, start. Și dacă vă întrebați, da, miros unde se duce? Ia uite unde se duce. Deschid ăsta și dau drumul la extractor, care are viteza 2, 1, dar și viteza 3 de efectiv te ia pe sus. Și ca să vedeți că funcționează, facem un test. Stai să fac rost de o foaie de hârtie. I-am dat drumul la viteza 1, i-am dat. E pe 1 acum, nici măcar nu e pe 2 sau pe 3. Ia să vedem dacă trage. Mi-a lipit șervețelul. Ia uite. Deci trage absolut tot, nu există să rămână în rulotă miros de mâncare sau ceva când dau drumul la ăsta. Mâncare gătită la rulotă la viteză, niște piept de pui la air fryer cu niște sparanghel, roșii de la un magazin unde aduce de grădină produse românești, măsline, niște brânzică din asta, icre din pește, zacuscă, de vinete coapte și niște pâine cu semințe de la Lidl. Mănânc și așa ceva la viteză, că mai ales când am chestii de făcut pe lângă rulotă și nu prea am timp să mă sparg în figuri, mai pe românește. Da, poate dă și soarele puțin azi. Poftă bună! Da, ce frumos a dat soarele! Cât de frumos a dat soarele și bineînțeles profit și de vremea bună și am băgat și haine la spălat. Având în vedere că Paștele, Sfintele sărbători de Paște, care în acest an se vor fi în același timp și la ortodoxi și la catolici, având în vedere că Paștele bate la ușă, trebuie să fac și eu măcar niște ouă roșii. Mă gândeam și la o friptură de miel, dar asta va însemna să o fac ori în ziua de Paște, ori cu o seară înainte, ceea ce înseamnă că nu voi posta în vlogul ăsta, dar voi posta în vlogul următor dacă voi face și friptură de miel. Să văd dacă găsesc local aici la magazine. Până una alta vreau să fac
vestitele și celebrele ouă roșii. Hai să văd dacă reușesc să fac ouă roșii aici la rulotă și să văd dacă mă descurc și cum vor arăta la final. Măcar atât să pregătesc și eu, pentru că am de gând să fac și cozonac, dar de la Boromir, gata, împachetat. Cozonac voi cumpăra tot de la magazinul la care aduce și produse românești, dar ouă roșii vreau să mă încumet și să fac. Așa că m-am înarmat cu ce-mi trebuie, cu vopsea, cu o caserolă de ouă și hai să trecem la treabă, să văd cum vor ieși. Am pândit găinile de dimineață, le-am bătut puțin cu nuiaua peste codiță și ia ca ce au scos. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ouă frumoase ca 12 diamante. Bun, mi-am luat vopsea din asta, fata de vindea la magazin a zis că asta de la Carmen ar fi cea mai bună. Ce trebuie să fac? Să spăl și să degresez ouăle cu un detergent de vase, apoi se clătesc bine și se fierb la foc mic cu grijă să nu se spargă. Ouăle nu se fierb în vopsea, bineînțeles că nu se fierb în vopsea. Bun, le bag la fiert. Nu, întâi le spăl, le degresez, apoi le bag la fiert, le las la răcit și pe urmă le bag în vopsea să văd cum o să iasă. Iau fiecare ouț așa în parte, frumos, îl spăl bine, bine, bine. Vopseaua asta nu se ia, pe care scrie calitatea. Îl spăl bine, bine, bine cu detergent de vase. Îl plătesc. Îl pun în castron, după care o să le șterg și după aia o să le bag la fiert. Le fac așa la fiecare pe rând. A început și apa să fiarbă. Acum ce o să fac? O să iau ouăle spălate și degresate, le iau unul câte unul și le lansez aici în piscină. Apoi o să îmi pun un timer. Îmi pun un timer pe telefon la 10 minute. Așa mă gândeam eu să le fierb. Sper să nu fie foarte tari, pentru că nu-mi plac ouăle să fie foarte tari, dar nici prea moi. Așa că pe la 10 minute dacă le fierb, mă gândesc să le potrivesc să fie cât mai bune, așa semi-tari. Bun. Ia să le lansez câte unul și apoi dau drumul la timer. Trebuie să am grijă când le bag în apă să nu le izbesc de fundul cratiței și să se crape cumva. Și așa am emoții. Păi da, primul a și crăpat deja. Aoleu. Aoleu. Primul a crăpat. Imediat cum l-am pus a crăpat. Oare din cauza că erau ouăle de la frigider și erau mai reci? Posibil. Din câte am înțeles ar trebui să fie la temperatura camerei atunci când le pui la fiert. Nu mă aștept să-mi iasă chiar toate, dar sper să nu se crape toate. Sper să nu se crape toate. Haide, fetițele, la apă cu voi. Mai am 3. E numai bună cratița asta, sper. Astea o să stea puțin mai sus. 1, 2. Cam astea-s. Cam astea-s. Ci că trebuie să le fierb la foc mic. Bun, oare să le mai pun capacul? Nu cred că le pun capacul, sau să le pun capacul, ia să le pun și capacul, să văd ce se întâmplă. Totuși trebuie să fiarbă și apa asta, mă gândesc. Da, nu sunt eu cel mai bun gospodin. Bun. 10 minute. I-am dat drumul la timer. Să dau mai tare puțin focul totuși.
să fiarbă. Ouțele mele fierb, nu fi de ochi, mai sunt vreo 3 minute, apoi le opresc, le scot din apă și le las la răcire. Gata, le opresc și le scot aici pe farfurie din apă. Apoi mă gândeam să refolosesc chiar apa asta, căci că trebuie să pui vopseaua în apă clocotită. Așa că mă gândeam să folosesc chiar apa asta în care am fiert ouăle. Am o problemă însă. Nu știam că îmi trebuie și oțet. Așa că nu am oțet. O să încerc să le vopsesc așa fără oțet. Dacă o să iasă, o să iasă. Dacă nu, o să le pictez eu cu carioca. Văd eu ce fac. Am băgat fetele aici la baie, le las 4 minute, apoi le scot să văd dacă o să iasă și fără oțet. Am făcut și ouăle roșii, vi le arăt, dar cu o singură condiție, dacă nu râdeți de mine. Da, nu am știut că trebuie și oțet și le-am făcut doar cu vopseaua pe care am avut-o, dar e vorba de simbol până la urmă. Dacă intrăm prea adânc în detalii, că vai, că nu sunt cozonacii perfecți, că au ieșit ouăle nu știu cum, că uite, că parcă nu strălucesc, că nu știu ce, oameni buni. Sărbătorile pascale care se apropie sunt despre altceva, sunt despre a fi mai buni noi ca oameni, de a fi mai smeriți, de a fi mai îngăduitori, așa că vă cer să fiți îngăduitori și cu mine și cu ouăle mele roz de astăzi. Pardon, roșii. Hai să vă arăt cum au ieșit. Și nu le-am așezat eu aici pentru efecte speciale, ci pentru că vreau să fac ceva ce făcea mama acasă. De fiecare dată în coșulețul cu ouă roșii, rupea firișoare așa de iarbă verde și presăra pe deasupra. Eu am pus și niște floricele pe acolo. Niște fire de iarbă așa, printre ouă. Ce părere aveți? Mă pricep cât de cât sau e varză rezultatul? E-s rozele, nu-s roșii, dar eu zic că merg. De aici din campsite, cu coșulețul meu cu ouă roz, care eu le zic roșii, vreau să vă mulțumesc pentru că mă urmăriți și să vă mulțumesc pentru că v-ați abonat la acest canal de YouTube. Vreau să mulțumesc și membrilor care au donat pentru susținerea acestui proiect și să vă doresc sărbători pascale binecuvântate și să ne vedem data viitoare mai senini, mai bucuroși și sper eu nu foarte grași, având în vedere ce ospăț urmează a fi zilele astea în casele fiecăruia. Vă pup de aici din campsite și să ne vedem cu bine data viitoare.